Bună, bună, lume bună! Mă bufnește râsul pentru că sunt la început în vlogging și e foarte amuzant, nu reușesc să țin așa cum trebuie acest stick pentru telefon, dar sper să iasă bine până la urmă. Ce mai faceți? Astăzi mi-am propus să vă duc într-un cartier undeva în vestul orașului Milano. Vreau să vă arăt niște case cu influențe super nordice și o să vă povestesc puțin despre ele și apoi am o mare, mare surpriză chiar din buricul târgului și anume din centru, unde o să vă arăt ceva frumos de care sigur ați auzit și foarte mulți dintre voi poate ați și trecut pe acolo. Dar ce interesant este povestea celui care a construit acel loc special pentru mine. Sper să vă placă. Trebuie să ajung acum la destinație, la prima din destinații și haideți cu mine. Pa, pa! Atunci când încerci să explorezi un oraș și mai ales atunci când ești la început într-un oraș complet străin, ți se întâmplă să te pierzi. Dar în momentele astea eu am avut ocazia să descoper elemente absolut uimitoare și am avut curiozitatea să merg dincolo de ceea ce vedeam și să înțeleg trecutul și poveștile lor. Aceste case au fost donate de o mare firmă suedeză primăriei orașului Milano după cel de-al doilea război mondial, care a fost devastator pentru Milano. Între 1947 și 1953 ia naștere satul scandinav în Milano. Se mai numește și satul finlandez sau orășelul florilor pentru că toate străduțele care traversează pe aici poartă nume de flori. Este vorba despre câteva construcții de inspirație suedeză realizate în acea perioadă de primărie a orașului Milano, în zona vestică a orașului, dar care vor fi replicate și în alte părți ale orașului. Scopul era să fie oferite spații de locuit familiilor care își pierduseră casele în bombardamentele din cel de-al doilea război mondial. Cu timpul aici au locuit persoane, familii care au venit din sudul Italiei în căutarea locurilor de muncă sau din alte părți ale Italiei în general. Sunt câteva locuințe care au doar un singur etaj și sunt înconjurate de grădini private. Cu timpul, câteva dintre ele au fost demolate. Astăzi, satul finlandez este un aglomerat de case populare, dar care păstrează acea amprentă originală a timpului și, bineînțeles, care se disting printr-o arhitectură total diferită de restul blocurilor sau al caselor din împrejurim. Și uitam să vă spun că plimbându-mă prin acest mic cartier deosebit, am avut senzația că mă aflu undeva în suburbiile orașului Los Angeles și cred că este ceva foarte interesant considerând că mă aflam de fapt la Milano. Dar nu vreau să mai comentez, vă las în compania imaginilor și sper să vă placă.
Pe 7 martie 1865, exact acum 155 de ani, începeau lucrările la Galeria Vittorio Emanuele al II-lea din Milano, incluzând această cupolă efectiv superbă. Mengoni, arhitectul care după 2 ani de la începerea lucrărilor va aluneca și va cădea de pe o schelă sub ochii muncitorilor, își va găsi în acest fel un final destul de trist. O moarte care este învăluită totuși în mister. Unii consideră faptul că a fost pur și simplu un ghinion, alții spun că el s-ar fi sinucis pentru că era total nesatisfăcut de opera sa. Nici măcar regele de pe acea vreme, Vittorio Emanuele al II-lea, căruia era dedicat proiectul, nu s-a prezentat la inaugurare pentru că era bolnav și care va muri la câteva zile, din păcate. Dar de-a lungul istoriei marilor opere arhitectonice, sunt câteva cazuri de sinucideri ale ideatorilor. Este vorba despre cel care a proiectat Arcul de Triunf din Paris sau ideatorul Teatrului Operei din Viena sau pentru creatorul Altarului Patriei din Roma. Un renumit critic de artă spunea: pentru un creator de operă frumoasă, e ușor să ne imaginăm sfârșitul lui în rama acesteia. Ziua dinaintea morții sale, Mengoni declara: misiunea mea s-a împlinit. Arcul este finalizat. Pentru mine este o operă absolut superbă. Sunt curioasă care este părerea voastră. Pe curând, cu Neaventuri de la Milano, vă pup și aveți grijă de voi!